Mulțumesc frumos, Adina. Cu drag. Bună seara tuturor și bine ne auzim încă o dată. Iată, începem cel de-al patrulea an de program de împărtășire a experiențelor și a cunoștințelor noastre pe care le-am dobândit în acest timp. În fiecare lună ne auzim în câteva zile pentru a putea împărtăși diverse subiecte care sunt de interes în familia noastră. În luna aceasta vom discuta despre explorarea simțului tactil cu ajutorul uleiurilor esențiale, cum să ne conectăm mai profund cu propriul nostru corp. De multe ori, în vâltoarea vieții, uităm să avem grijă de noi, suntem tot timpul pe fugă, pe alergătură și uităm să avem grijă de noi. Ei, uite, în zilele astea eu sper ca până la finalul celor 3 zile să ne punem fiecare un plan, să avem mai multă grijă de noi, astfel încât să evităm provocările care ar putea apărea în decursul timpului sau chiar dacă apar provocări, măcar să știm cum să le gestionăm. Așadar, în următoarele 3 zile, astăzi, mâine și poimâine, până pe 17 ianuarie, vom discuta despre simțul tactil. Aceste înregistrări vor fi disponibile pe grupul nostru Dăruim Renaștere. La finalul fiecărei zile, noi de obicei mai stăm pe Zoom după ce se termină prezentările pentru a discuta liber, fără ocolișuri. Deci ăsta este un avantaj de a participa alături de noi pe Zoom. În aceste prezentări învățăm practic sau împărtășim fiecare dintre noi ceea ce știm și cum știm să folosim uleiurile esențiale, dar și alte instrumente holistice pe care le folosim pentru a ne susține starea de bine. După cum știți, sau dacă nu știți, aflați acum, avem în desfășurare și un program de mostre, astfel încât cei care sunt noi și nu au mai experimentat niciodată uleiurile esențiale, nu s-au întâlnit cu ele, cu acestea de grad terapeutic, vor putea solicita mostre, iar dacă se încadrează în principiile campaniei, cu drag noi trimitem. Aceste detalii vor fi furnizate pe măsură ce vom avea solicitări. Solicitările care deja sunt înregistrate, pachetele vor fi trimise și expediate începând cu data de 18 ianuarie, după terminarea acestor 3 zile de prezentări. Așadar, discutăm astăzi despre simțul tactil și cum putem să ne susținem cu organismul prin folosirea uleiurilor esențiale. Dacă astăzi vorbim pentru astăzi avem planificat discutarea modului sau, mai bine zis, conștientizarea importanței simțului tactil și prezentăm campanie de monstre și tot așa, un mic sumar al celorlalte produse doTERRA care pot fi folosite pentru susținerea simțului tactil. Mâine o avem invitată pe Migdana, care ne împărtășește din experiența sa de terapeut holistic cum îmbină ea în cabinet sau în viața de zi cu zi uleiurile esențiale și celelalte practici pentru a obține o stare de bine și atât la nivel fizic, la nivelul corpului fizic, cât și la nivel emoțional. La finalul prezentării Migdanei de mâine vom avea niște testimoniale la minut, așa le-am numit noi, sunt sugestive și nu durează foarte mult. N-aș vrea
strict surpriza, dar chiar vă recomand și mâine să reveniți și să stați până la final. Iar în cea de-a treia zi avem planificat un maraton de testimoniale în care ne vom împărtăși fiecare experiențele pe care le-am avut legate de simțul tactil și cum am gestionat noi aceste provocări cu ajutorul uleiurilor esențiale. Așadar, haideți să aruncăm o privire de ansamblu asupra simțului tactil. Așadar, simțul tactil este unul dintre cele 5 simțuri de bază, alături de văz, miros, auz și gust, care ne permit să ne raportăm la mediul nostru și să percepem anumite calități ale mediului. Prin intermediul acestuia putem simți caracteristici precum temperatura, duritatea, textura, presiunea, netezimea sau rugozitatea. Unii experți includ în aceste caracteristici și percepția durerii în cadrul acestui sistem. Cel mai important organ de simț al simțului tactil este pielea, iar în el putem găsi diferite tipuri de receptori nervoși care traduc informațiile primite din exterior în impulsuri, care apoi pot fi înțelese și interpretate de către creier. Simțul tactil este vital pentru supraviețuirea noastră. Unii oameni de știință cred că fără funcțiile sale ar fi imposibil ca oamenii să supraviețuiască, contrar a ceea ce se întâmplă cu vederea, auzul, gustul sau mirosul. Cu toate acestea, cercetările pe această temă sunt încă neconcludente, dar eu mă gândesc la o situație concretă și aș vrea să dau aici un exemplu și să vedeți dumneavoastră care este impactul practic. O persoană, un caz concret, dar deocamdată nu-și dorește să împărtășească experiența proprie, dar în general este o persoană, șofer de tir, gândiți-vă că conduce tot timpul, însă are o sensibilitate la piciorul stâng. Nu poate estima presiunea pe care o pune atunci când își folosește piciorul stâng. Șofer de tir, repet. Este nevoit, cel puțin în momentul de față, să stea acasă, pentru că nu este el în siguranță, nu este în siguranța traficului, nu este în siguranță pentru cei din jurul lui și în felul acesta este impactat partea socială, venitul financiar al familiei și tot așa mai departe. Deci gândiți-vă cât de important este simțul tactil în momentul în care el este afectat. Deci mie mi se pare unul dintre simțurile pe care este important să le menținem alături de toată funcționalitatea întregului corp. Dar când e vorba de simțuri, simțul tactil într-adevăr are o importanță majoră. Pielea este organul care ne acoperă întregul corp. Dacă la celelalte simțuri e vorba de receptorii aflați într-o zonă limitată, în cazul simțului tactil, receptorii sunt practic pe tot corpul, la nivelul întregului corp. Deci poate fi afectată orice zonă din corp. Pielea este, câteva detalii legate de piele. Pielea este formată din 3 straturi. Vreau să trec peste acest slide destul de repejor, pentru că sunt informații generalizate pe care le puteți găsi oriunde. Așadar, primul strat al pielii este epiderma, care este exterioară și are o grosime a unei col de hârtie. Următorul strat este derma, unde este un strat mai elastic decât primul, datorită fibrelor de colagen pe care le incorporează. Și în acest strat putem găsi un număr mare de vase de sânge și componente ale sistemului limfatic. În acest strat putem găsi toate glandele pielii și terminații nervoase și receptorii de care avem nevoie pentru a
folosi simțul tactil, care ne permit să percepem senzațiile tactile. Al treilea strat este țesutul subcutanat, este un strat compus din țesut conjunctiv. Funcția sa principală este de a menține temperatura corpului și de a servi ca depozit de energie, motiv pentru care țesutul adipos se acumulează în această zonă. Unghiile și părul sunt parte tot din componente ale pielii. Cum ziceam, în cel de-al doilea strat, în dermă, se află receptorii din piele. Acești receptori sunt diferiți, fiecare dintre ei este specializat în receptarea anumitor stimuli. Fiecare dintre ei își are rolul bine definit. Astfel, dau doar un exemplu, corpusculii Pacini, care ne ajută să percepem stimuli legați de atingere și presiune, iar nociceptorii sunt receptorii durerii. Cu toții suntem diferiți, cu toții avem o sensibilitate diferită la același stimul, dacă e vorba de durere, de exemplu, ceea ce poate o înțepătură care pe mine, de exemplu, nu mă afectează foarte mult, poate pe altcineva percepe durerea într-un mod diferit. Același tip de înțepătură, același tip de durere este perceput diferit. La fel ca și stimulii legați de temperatură. Știm foarte bine că sunt persoane care se bucură de un duș rece, de exemplu, și sunt foarte multe persoane care nu pot concepe acest lucru, ca a găsi un beneficiu din a avea un duș rece. Totodată mai intervine încă un aspect cu care eu m-am întâlnit legat de persoanele cu dizabilități cognitive. Au percepția durerii, de exemplu, diferită. Am văzut persoană care în mod, da, într-adevăr cu demență, dar care în mod normal ar fi putut spune că răspunde la diverse întrebări simple. Ei, când e vorba de durere, a stat cu mâna ruptă o săptămână în condițiile în care nu manifesta absolut nimic. Absolut nimic. Nici o durere, nici un semn, nimic. Deci percepția durerii e diferită de la fiecare persoană în parte, dar poate fi afectată și de partea cognitivă. În momentul în care e vorba de persoane cu probleme cognitive, este foarte important atât discuția, dar și observarea non-verbală, observarea comunicării non-verbale. Pentru că de multe ori, chiar dacă o problemă nu este, chiar dacă se simte ceva, nu este ușor de depistat. Așadar, cum funcționează acest simț tactil? Funcționarea simțului tactil este foarte similară cu cea a celorlalte patru simțuri principale. Receptorii tactili detectează stimulii legați de factori precum presiune, temperatură, durere. Acești stimuli pot veni atât din exteriorul corpului cât și din interiorul corpului. Odată ce un receptor a detectat un stimul pentru care este sensibil, acesta trimite un semnal către creier prin intermediul neuronilor afectați, care la rândul lui conectează organele senzoriale la sistemul nervos central prin măduva spinării. Semnalele preluate de organele de simț sunt apoi interpretate de zonele corespunzătoare ale creierului. Prelucrarea stimulilor tactili ocupă un procent mare din suprafața creierului, deoarece informațiile
colectate în acest sens sunt esențiale pentru supraviețuire. În cele din urmă, creierul trimite un răspuns prin intermediul neuronilor aferenți către organele efectuare corespunzătoare în funcție de tipul de stimul care a fost primit și de ceea ce implică pentru corp. De exemplu, dacă încercăm să atingem o suprafață care este fierbinte, evident că procesul este la o fracțiune de secundă. Creierul dă semnalul să ridicăm mâna pentru că este periculos pentru noi ca să rămânem în zona respectivă. Este un proces de apărare, practic. Astfel, simțul tactil îndeplinește o serie de funcții fundamentale pentru supraviețuirea noastră. Pe de o parte, ne permite să știm unde ne sunt limitele corpului nostru, percepând senzații precum presiune, căldură sau durere atunci când intrăm în contact cu obiectele exterioare corpului nostru. Pe de altă parte, simțul tactil ne permite de asemenea să știm dacă există un fel de problemă în corpul nostru, în special în organele interne, mușchi sau oase. De aceea, nociceptorii trimit semnale de acolo, semnale legate de durere sau dezechilibre la nivelul respectiv. Atingerea ne ajută de asemenea să percepem pericolele externe, cum ar fi obiectele care ne pot afecta în vreun fel. Datorită acestui sens putem reacționa la amenințări și să evităm să suferim consecințe foarte agresive. Îmi vine în minte exemplul legat de degetul mic și când ați întâlnit colțul de la masă, cum a fost? Cum a fost? Cum v-ați simțit? A doua oară, cum ați mers prin zona respectivă mai cu grijă, chiar fără să luați în calcul că, vai, este colțul de la masă acolo. Ați fost mai cu grijă și ați evitat să întâlniți din nou colțul mesei, piciorul mesei cu degetul mic. Atingerea ne permite să colectăm informații valoroase despre mediul nostru și despre obiectele și ființele cu care interacționăm. Mulți ar spune că văzul și auzul sunt cele mai importante simțuri urmate de gust sau de miros, dar uităm că pielea este cel mai mare organ al corpului, iar simțul tactil este mult mai important decât am crede. Știința abia acum descoperă misterele acestui simț și iată că încep să apară informații importante. Mie îmi place și cum se dezvoltă sau analogia legată de simțul tactil și de bebeluș. Practic, prin simțul tactil, bebelușii fac cunoștință cu lumea exterioară, încă din mediul intrauterin, cu care au fost obișnuiți deja, pășesc cu curiozitate și bucurie spre o nouă viață în etapa dezvoltării lor. O etapă de explorare, de atingere, simțind texturile și formele obiectelor din jur. Atingerea este esențială pentru dezvoltarea cognitivă și emoțională a copiilor, ajutându-i să-și dezvolte abilitățile motorii și să-și formeze conexiuni neuronale importante. Atunci când bebelușii simt atingerea, este important și mediul înconjurător, pentru că în momentul în care un bebeluș, cele care sunteți mămici, ați observat că atunci când sug bebelușii strâng sânul, este pe de o parte pentru a activa glandele galactofore din sân, dar este și sentimentul de siguranță pe care îl simt în momentul în care mănâncă și știu că sunt alături de mama lor, într-un mediu sigur. Dacă mama mai și cântă și este și bucuroasă în momentul în care se bucură de moment atunci când își alăptează copilul, deja copilul crește mult mai puternic, mult mai încrezător în viață, mult mai bucuros. Astfel că pe măsură ce creștem, simțul tactil continuă să ne influențeze viața în moduri profunde, ne ajută să ne conectăm cu ceilalți prin intermediul îmbrățișorilor și al contactului fizic.
Atingerea poate transmite emoții și sentimente, creând legături puternice între oameni. Simțul tactil ne oferă de asemenea informații importante despre mediul înconjurător. Aici aș vrea să vă mai adaug, prin povestioarele astea pe care eu le pun în prezentare, aș vrea ca să vedeți cum ar fi sau ca să ajungeți la conștientizarea importanței acestui simț tactil. Gândiți-vă că, imaginați-vă o situație în care copilul dumneavoastră vine acasă de la școală și vă spune cu entuziasm că, nu știu, a luat o notă mare sau că a avut rezultate bune într-o zi, vine cu entuziasmul noastră, în afară de cum credeți care parte credeți că ar percepe-o mai bine? În momentul în care copilul este îmbrățișat și este felicitat pentru ceea ce a făcut, sau în momentul în care părintele este pur și simplu absent și da, bine. Și cam asta. Care credeți că este opțiunea care este benefică creșterii și dezvoltării, e atât emoționale cât și fizice a copilului respectiv? Eu zic că este enorm. Și totuși, și diferența dintre cele două atitudini, în mare parte, este legată de atingere și de îmbrățișarea respectivă. Pentru că atingerea asta poate fi considerată și prin vorbe, până la urmă. Da, o felicitare verbală sau da, bine, am luat la cunoștință. Adică este important și acest aspect. Prin intermediul pielii noastre putem simți temperatura, presiunea, durerea și textura obiectelor. Aceste informații ne ajută să navigăm în lume și să ne adaptăm la diferite situații. Exact ceea ce spuneam mai devreme. Ne-am lovit odată, a doua oară suntem mai atenți cu mediul înconjurător, cu ceea ce se află în jurul nostru. Experiența senzorială prin atingere poate fi extrem de plăcută și relaxantă. De exemplu, o baie caldă sau masaj poate stimula simțul tactil și poate induce o stare de relaxare profundă. De asemenea, atingerea poate fi folosită în terapii senzoriale pentru a ajuta persoanele cu diverse afecțiuni să-și regleze sistemul nervos și să se simtă mai calme, mai echilibrate. În concluzie, simțul tactil și experiența senzorială prin atingere sunt extrem de importante pentru dezvoltarea și bunăstarea noastră. Acest simț ne permite să explorăm și să ne conectăm cu lumea din jurul nostru, să ne bucurăm de plăcerile simple ale vieții și să ne simțim mai apropiați de ceilalți. Suntem ființe sociale și prin simțul tactil noi putem crea legături între noi și mult mai importante. Am notat aici câteva curiozități ca să subliniem cumva importanța simțului tactil. Simțul tactil ne influențează deciziile și cum se întâmplă asta? Cu toții ne bazăm pe liberul arbitru și avem impresia că deținem controlul asupra tuturor gândurilor și deciziilor noastre. Cu toate acestea, cele mai noi studii au demonstrat că simțul tactil ne influențează pas cu pas în orice decizie luăm. Modul în care ne simțim din punct de vedere fizic ne influențează acțiunile și deciziile în egală măsură cu alți factori precum argumentele logice sau sentimentele. Dacă stai pe un scaun confortabil în timp ce îți negociezi salariul, ai șanse mai mari să fii relaxat și să obții ceea ce dorești. Dar dacă nu te simți confortabil când discuți cu cineva, este posibil ca relația și comunicarea dintre voi să aibă de suferit. Totodată, simțul tactil ne influențează și gustul. Cum este afectat gustul? În cazul acesta, majoritatea oamenilor de știință sunt de acord că există 5 gusturi de bază: dulce, sărat, acru, amar și savuros, dar mai sunt o mulțime de așa zise gusturi pe care le experimentăm zi de zi, cum ar fi gustul de iute, dat de ardei, sau gustul mentolat, dat de mentă. În realitate, gusturi precum iute condimentat, mentolat, viscos, cremos sunt influențate de simțul tactil și anume de modul în care papilele gustative simt diverse texturi și senzații.
Am în casă un exemplu concret. Fiica mea îi place gustul de banană, dar nu-i place textura bananii. Și atunci textura ține de simțul tactil și ea nu mănâncă banani, că nu-i place textura, dar gustul îi place. Deci, iarăși, cum influențează simțul tactil gustul și acțiunile următoare. Simțul tactil face diferența dintre femei și bărbați. Bărbații și femeile simt diferit. Suntem la fel și totuși diferiți. Cele mai noi studii au arătat că bărbații capătă mai multă încredere și se destănuie mai ușor dacă sunt atinși de o femeie, spre exemplu, dacă sunt îmbrățișați sau mângâiați pe braț. Contactul fizic cu o femeie trezește acel sentiment de siguranță pe care îl avea când erau copii, când erau îmbrățișați de mame. Acest sentiment a rămas în subconștient și se manifestă în momente tensionate. Pe de altă parte, când o femeie este atinsă de un bărbat de care îi place, temperatura corpului ei crește brusc cu aproape 1 grad, în special în zona feței și a pieptului. Temperatura corporală a unui bărbat nu se schimbă însă la fel de ușor, chiar dacă este atins de o femeie atrăgătoare. Aici sunt mult mai mulți factori care intră în aceste efecte, de exemplu, energia fiecărei părți, atracția, funcționalitatea centrelor energetice și așa mai departe. Deci, simțul tactil este important și totuși influențat de mulți alți factori, dar da, face diferența între femei și bărbați. Atingerile aduc succesul. Da, atingerile aduc succesul, surprinzător, dar simțul tactil poate influența succesul unui individ sau al unei echipe. Trebuie să ne amintim că simțul tactil este primul care se dezvoltă din momentul în care ne naștem. Este foarte important pentru bebeluși și rămâne la fel de important de-a lungul vieții noastre. O echipă de cercetători din America a studiat mai multe luni de-a rândul comportamentul jucătorilor de basket din NBA pentru a afla cât de mult îi influențează simțul tactil. Ei au urmărit cât de des dau noroc jucătorii, cât de des se încurajează cu bătăi pe spate și alte gesturi specifice. Cercetătorii au ajuns la concluzia că pe măsură ce jucătorii sunt mai prietenoși și se încurajează mai mult unul pe altul, cu atât au mai multe șanse să iasă învingători. Practic se creează un egregor al echipei, se creează o energie a echipei, nu mai este fiecare membru din echipa respectivă individual, ci se creează un tot, se creează practic o echipă ca un tot. Femeile au simțul tactil mai fin decât bărbații, deși mâinile lungi sau mari ar trebui să fie mai sensibile, având mai mulți receptori în piele. Cercetătorii au descoperit că mâinile cu degete mici și subțiri ca ale femeilor sunt de fapt mult mai receptive. Receptorii de la nivelul degetelor mici sunt mult mai fini și mai sensibili decât cei de la nivelul unor degete mari și lungi. Femeile sunt capabile să simte mult mai ușor decât bărbații denivelările și defectele subtile ale unei texturi, oricât ar fi de netede, arată un studiu realizat la Universitatea din Ontario. De aceea, femeile sunt mai sensibile și au atingeri mai ușoare decât bărbații. Dezechilibre sau cum arată, cum putem simți dezechilibre la nivelul simțului tactil, furnicături, înțepături sau amărțeală, genul acela de senzație ca și cum ți-ar umbla furnicile pe sub piele, senzație de arsură, electrocutare, descărcare electrică sau durere. Uneori poți simți aceste senzații neplăcute, chiar dacă nu există vreun motiv aparent. Nu mai simți la fel de bine temperatura sau durerea, ai putea să nu mai simți la fel de repede dacă ești atins de ceva fierbinte, rece sau dureros, exact situația aceea când vă povesteam cu persoana cu probleme cognitive. Te simți puțin ciudat atunci când încerci să faci mișcări
poți avea probleme în a-ți controla bine mâinile sau alte părți ale corpului, simți că o anumită zonă e amorțită, poate apărea o senzație de amorțeală ca și cum ai avea o porțiune de piele care nu mai simte nimic, dificultăți în a simți presiunea sau atingerea, nu mai simți la fel de bine când cineva te atinge sau aplică presiunea asupra unei zone afectate, durerile și senzațiile variate, comparate cu loviturile de cuțit, torsiunea, întinderea, strângerea. Toate acestea sunt dereglări ale simțului tactil. Cauzele acestor manifestări la nivel fizic pot fi multiple, de la constricția unui nerv până la cauze metabolice, traumatisme, dezechilibre la nivelul sistemului nervos central sau cognitive și multe altele, tocmai datorită întinderii pielii, întinderii suprafeței sau a suprafeței de acoperire a pielii. Aceste manifestări pot avea impact atât la nivelul corpului fizic, cât și la nivel emoțional, social, financiar. Exact ceea ce vă spuneam mai devreme, un caz concret în care șoferul de tir era afectat, nu-și mai putea desfășura activitatea, astfel și venitul familiei și a celor de care depinde el sunt afectate. Dacă te confrunți cu așa ceva sau ai vrea să eviți astfel de situații, este un moment bun să intri în programul nostru pentru a te susține în acest sens. Așadar, cum folosim uleiurile esențiale și simțul tactil? Uleiurile esențiale sunt compuși volatili extracți prin distilarea plantelor. Practic sunt informații bioenergetice ale plantei. Sunt esența plantei. Astfel, o experiență senzorială a simțului tactil poate fi îmbunătățită în mod semnificativ prin utilizarea uleiurilor esențiale. Aceste uleiuri au proprietăți terapeutice și aromatice care pot stimula și relaxa simțul tactil, oferind o experiență senzorială plăcută și benefică. Iată câteva modalități în care vă puteți îmbunătăți experiența senzorială a simțului tactil folosind uleiurile esențiale. Un masaj cu uleiuri esențiale, doar adăugăm câteva picături de ulei esențial într-un ulei de masaj, un ulei purtător, care poate transforma o simplă sesiune de masaj într-o experiență senzorială minunată. Aici, lavandă, uleiul de ilang-ilang, portocală, dulce sau mentă pot relaxa și revigora simțul tactil, oferind o senzație plăcută pe piele. Baie cu uleiuri esențiale, adaugă câteva picături de ulei esențial în apa de baie. Pot transforma o baie obișnuită într-o experiență relaxantă și revigorantă. Uleiurile esențiale de lavandă, eucalipt, bergamotă sau trandafir pot crea o atmosferă calmantă și plăcută în timpul băii. Comprese cu uleiuri esențiale, spray-uri de cameră cu uleiuri esențiale, amestecuri de ulei esențiale pentru masajul picioarelor. Picioarele noastre sunt adesea neglijate, dar masajul lor poate fi extrem de relaxant și reconfortant. Amestecați câteva picături de ulei esențial de mentă, lavandă și portocală dulce cu ulei fracționat de cocos sau ulei de migdale și masați picioarele pentru a obține o experiență senzorială plăcută și revigorantă. Este important să utilizați uleiuri esențiale de calitate și să le diluați într-un ulei purtător adecvat înainte de utilizare. Aici țin să menționez că uleiurile de care discutăm noi în cadrul grupului nostru sunt uleiurile doTERRA, sunt uleiuri esențiale cu grad terapeutic, bine controlate, sunt o sumedenie de teste făcute înainte de a fi pus pe piață orice lot de uleiuri esențiale. Dacă nu corespunde, lotul respectiv nu se pune pe piață, dacă nu corespunde conform standardelor pentru a fi un ulei terapeutic. În concluzie, uleiurile esențiale pot fi o modalitate minunată de a îmbunătăți o experiență senzorială a simțului tactil.
În continuare, aș vrea să vorbim despre uleiurile esențiale din campania Demonstre pe care o avem în desfășurare. Sper că informațiile prezentate mai devreme au ajutat la conștientizarea importanței simțului tactil și cât este de important să avem grijă de noi, practic. Să luăm lucrurile, să ne punem noi, în primul rând, pe primul loc, pentru că în felul acesta îi vom învăța și pe copiii noștri să aibă grijă de ei și să fie proactivi pentru sănătatea lor, în beneficiul lor. Așadar, în campania de mostre avem o sticluță cu cei care veți opta să primiți uleiurile esențiale, mostrele de uleiuri esențiale, veți primi o sticluță de 5 ml cu ulei aromataci diluat și încă o sticluță de 2 ml, 1 ml cu copaiba, dar acesta este pur, nediluat, exact așa cum este el în stare pură. Câteva cuvinte despre aromataci. Cei care mă știu pe mine știu că îmi place, în primul rând, pe lângă efectele la nivelul corpului fizic, îmi place să citesc despre efectele emoționale ale uleiurilor esențiale, pentru că acestea au o acțiune complexă, o acțiune holistică la nivel de corp, de minte, dar și de suflet. Aromataci este un blend format din 6 uleiuri esențiale. Le avem enumerate mai jos. Este uleiul relaxării. Acest ulei poate fi folosit aromatic și topic. Are în componență cypress, care creează un flux energetic și catarsis emoțional. Energiile stagnante sunt puse în mișcare cu ajutorul energiilor fluide a uleiului. Cypress lucrează în inimă și minte, creând flexibilitate. Peppermint, menta, aduce bucurie și înălțare inimii și sufletului. Ne amintește că fricile sunt create de către noi. Persoanele ce adoră peppermint se plimbă prin viață, trec ușor peste dificultăți și sunt aproape lipsite de frici. Se regăsesc deasupra tuturor problemelor emoționale, exact cum ar pluti deasupra apei. Mai găsim majoram. Majoramul susține persoanele ce nu pot avea încredere în oameni și se simt incapabili să construiască relații semnificative. Aceste stări rezultă adesea din experiențe dure de viață. Persoana dezvoltă o teamă de relații și interacțiuni sociale, tendința de a sabota inconștient relațiile frumoase, a crea bariere și astfel se distanțează de tot ce înseamnă oameni și conexiune interumană. Bazil, uleiul de busuioc. Simptomele epuizării suprarenale ajută la identificarea principalelor dispoziții care sunt îmbunătățite cu ajutorul uleiului esențial de busuioc: oboseală, lipsa energiei, copleșirea și incapacitatea de a face față stresurilor vieții se enumeră printre principalele simptome. Mirosul de busuioc aduce relaxare inimii și minții. Acest ulei este de asemenea excelent pentru stări de nervozitate, anxietate și disperare. Grapefruit, uleiul de grefă, învață adevăratul respect și apreciere pentru corpul fizic al omului, susține persoanele ce sunt prinse în modele de automaltratare. Uneori nici nu suntem conștienți că chiar noi suntem cei care ne autosabotăm. Noi suntem cei care nu ne acordăm timpul necesar pentru a avea grijă de noi, nu ne acordăm timpul necesar pentru, nu știu, o baie cu uleiuri esențiale, de exemplu.
Suntem prea ocupați, prea prinși în vâltoarea vieții. Aceste forme de autoabuz includ de obicei diete severe din cauza greutății și abuzuri prin comportament neglijent față de propriul corp. Aceste faze sunt adesea motivate de ură îndreptate spre corpul fizic, deși considerăm că facem ceva pentru noi, probabil ceea ce ar trebui să facem ar fi să ne uităm la noi și să încercăm să descoperim din punct de vedere emoțional ceea ce a dus sau a cauzat o greutate în plus sau alte dezechilibre înainte de a sta din dietă în dietă și a ne priva practic de o bucurie, suntem tot timpul sau trebuie să învățăm poate mai bine să facem alegeri corecte, alegeri benefice corpului nostru. Lavanda susține comunicarea verbală, calmează nesiguranța atunci când cineva își exprimă gândurile și sentimentele adevărate. Lavanda se adresează unor temeri profunde de a fi văzută, de a fi auzită. Persoanele ce au nevoie de lavandă își ascund sentimentele blocând toate formele de autoexprimare sau atunci când exprimarea nu are nicio legătură cu inima și sufletul. Recunosc, lavanda este aliatul meu astăzi. Uleiul Aromatouch funcționează tare bine cu amestecul liniștitor de Blue. Este unul dintre cele 8 uleiuri utilizate pentru tehnica Aromatouch. Mai multe detalii despre această tehnică avem și în grup. Cine are nevoie de informații în acest sens, lăsați mesaj la această postare și revenim cu link-uri, pentru că este o tehnică care a fost discutată pe grupul nostru. Din punct de vedere fizic, Aromatouch susține și disconforturi musculare, tensiune la umăr, cap și gât, circulație, articulații, suport limfatic, tensiune arteriale, crampe, mâini și picioare reci. Pe partea emoțională, ajută la eliberarea stărilor de tensiune, stres, rigiditate, dificultate de relaxare și inflexibilitate și se focusează pe stări de relaxare, echilibrare, flexibilitate cu mintea și inimă deschisă. Am aici și câteva mesaje ale acestui ulei. Îmi place să zic let it flow, lasă viața să curgă, să nu ne mai relaxare, să nu ne mai cramponăm în ceea ce se întâmplă, ci pur și simplu să vedem ce anume avem de învățat dintr-o situație anume sau alta. Nu, probabil întrebarea corectă este nu de ce mi se întâmplă mie asta, ci ce am eu sau ce vrea această situație să îmi arate, ce anume am de învățat de aici, chiar dacă sunt provocări dificile. Așadar, vă spuneam că uleiurile esențiale acționează la nivel holistic, susține corpul atât la nivel fizic, emoțional, mental și spiritual. Am să mai repet aici câteva deși unele din informațiile de mai de sus se repetă. Chiar Aromatouch este unul dintre uleiurile care susțin foarte multe aspecte ale corpului și ale noastre a tot din noi. Susține calmarea disconfortului muscular. Cum facem asta? Aplică topic diluat în zonele dureroase. Detensionarea gâtului, umerilor și a zonei capului. Aplică topic diluat pe zonele de interes. Circulația sângelui. Aplică topic diluat pe picioare și masează. Sistemul limfatic. Iarăși acestea sunt aplicații topice. Sănătatea digestivă. Aplicați topic pe tălpi.
Atunci când avem crampe digestive, iarăși ajută și acest ulei pe lângă faimosul Zengest pe sistem digestiv. Și Aromataci este unul care poate fi benefic. La nivel emoțional, eliberează emoții de blocaj, de tensiune, strictețe, inflexibilitate și susține emoții de relaxare, deschis la minte, flexibil și echilibrat. Inhalați sau difuzați și topic diluat pe zonele unde simțiți tensiunea fizică sau emoțională. Eu am pus aici am pus un pic de balans ca să mă ajute pe mine să mă reechilibrez. Am simțit așa că am nevoie de un pic de suport. Mi-am aplicat pe palme. Inspir profund de câteva ori și sperăm să fie cu succes în continuare. La nivel mental, Aromataci eliberează gânduri ca ceilalți nu sunt destul de buni, trebuie să fac eu toată treaba. Eu nu am voie să mă relaxez, trebuie să muncesc greu și mult, altfel nu se întâmplă nimic. Dacă nu mă stresez și îngrijorez, totul se poate înrăutăți. Aici este partea aceea de flexibilitate. Nu trebuie să facem noi tot, să luăm noi asupra noastră totul, pentru că nu putem fi peste tot în același timp. Prioritizăm, facem ceea ce putem, mai delegăm din acțiuni și astfel e mai ușor să trecem prin provocări și prin acțiunile fiecărei zile. Susține gânduri cum ar fi, este în regulă să mai iau o pauză de relaxare, apropo de baia cu uleiuri esențiale. Și ideile celorlalți mă inspiră, nu mă stresez, rezultatele sunt așa cum ar trebui să fie. La nivel spiritual, susține conștientizarea ca autentică puterea voinței nu se manifestă prin stres, ci prin flexibilitate și încredere în univers. Este nevoie să faci, chiar dacă tu crezi că nu este perfect, să-ți permiți să greșești și să faci mai bine zilnic, relaxat. Tocmai vorbeam mai devreme și era, cred că zicala asta ar trebui să aibă și semnătură, teme-te și fă. Este a Angelei Staffi, la ea am auzit-o prima dată. Da, teme-te și fă. Cam asta este motul meu pe luna aceasta. Să le permiți altora să se implice, să se exprime, chiar să greșească, astfel înveți și tu și ei mai bine. Semnele îngerilor sunt peste tot. Doar dacă te relaxezi și îți dai voie din când în când, vei putea observa cu inima deschisă mesajele pe care le primești. Afirmația aici, am încredere în flux. Practic, totul se întâmplă cu un rost, totul este așa cum trebuie să fie. Trecem mai departe la uleiul de copaiba. Vă spuneam că în pachetul de mostre va fi 1 ml de ulei esențial, 20 de picături. Acest ulei este uleiul dezvăluirii. Compușii chimici prezenți în acest ulei sunt cariofilene, se găsește în proporție de 60%, alfa-humulene, germacrene, alfa-copaiene. Uleiul esențial de copaiba ia lumea științei prin surprindere, alternativă naturală pentru gestionarea sănătății. Sunt foarte multe zone ale corpului și provocări care au fost gestionate cu copaiba, de la durerea de dinți a bebelușilor. Copaiba este foarte bun în acest caz, până la testimonialele pe care o să le vedeți mâine și poimâine, legate de simțul tactil. Nu degeaba a fost acest ulei ales ca parte din pachetul de mostre de luna aceasta. Textura uleiului de copaiba stinge arșița unui suflet însetat,
Hidratarea pe care o oferă înmoaie personalitatea rigidă și fragilă și ne calmează negativitatea. Uleiul esențial de copaiba, în funcție de modul și momentul folosirii, are un rol dublu de a curăța și de a hrăni. Copaiba ne dă oportunitatea de a gusta dulceața vieții, știind că suntem vrednici și merităm tot ceea ce viața are mai bun pentru noi. Textul ăsta l-am subliniat așa, cam zice multe. Pentru mine are un mesaj foarte clar. Sper să ajungă mesajul acestui text și la voi. După cum vă spuneam, copaiba are o acțiune destul de vastă. Am aici enumerate câteva, atât pentru susținerea corpului fizic, cât și susținerea emoțiilor. Este ulei de reconectare cu trecutul. Pe plan fizic, contribuie la menținerea sănătății pielii, conferă elasticitate pielii, benefică pentru aplicare pe burtă în timpul sarcinii, pentru prevenirea vergeturilor, ajută la diminuarea cicatricilor, conferă un efect de ușurare în cazul disconfortului în gât. Dacă aveți roșu în gât, este un aliat de nădejde. Relaxează coardele vocale, care sunt supra-solicitate, ajută la îmbunătățirea metabolismului, contribuie la detoxifierea ficatului și la protejarea lui. Pe lângă acestea, uleiul esențial de copaiba, uleiul de tămâie și cel de smirnă fac parte din clasa uleiurilor tămăduitoare, folosite în acest scop de secole, de relaxarea mușchilor tensionați, suport celular și nervos, are beneficii pentru menținerea sănătății sistemului cardiovascular, reduce excitabilitatea neuronală, este un bun antioxidant, îmbunătățește circulația periferică, întărind pereții vaselor capilare, îmbunătățește controlul vezicii urinare. Iar pentru partea de susținere a emoțiilor, am să vă citesc aici că e scris destul de mic, nu știu cât se vede din slide. Invită oamenii să se reconecteze cu trecutul lor, degajează în organism o profundă energie care leagă experiențele între ele, care ne dezvăluie în final sensul și mesajele acestor experiențe avute în viață. De aceea consider, aici fac eu o paranteză, de aceea consider că alegerea uleiului de aromataci împreună cu copaiba lucrează mână în mână. Oferă liniște și relaxare în situații de stres sau pur și simplu ajută la detașarea de situațiile solicitante. Dăruiește o concentrare lăuntrică, ajută la calmarea emoțiilor anxioase, contribuie la eliberarea sentimentului de vinovăție și rușine, contribuie la creșterea gradului de conștientizare spirituală și vă ajută să vă împământați. Difuzat poate fi folosit la meditații și rugăciuni, calmează mintea, conferă claritate mentală, echilibrează, elevează spiritual, extinde spațiul vital, reface legătura cu pământul, protector și purificator. Echilibrează centrii energetici ai chakrei întâi, care este responsabilă de supraviețuire și suport, chakra a doua, responsabilă de relații și energie creativă, iar chakra a treia este puterea personală. Aici, iarăși, la nivel holistic, într-o singură planșă, am enumerat toate acțiunile pe care le susține la nivel fizic, emoțional, mental și spiritual. Este de bun ajutor în inflamații, difuzează, inhalează sau aplică topic pe zona de interes. Acest ulei poate fi luat intern, este unul dintre uleiurile care poate fi folosit intern. Deci se poate folosi intern, topic sau aromatic. Susține foarte bine sănătatea ficatului, folosit intern în capsulă vegetală sau în apă. Aplicat pe monturi, în zonele dureroase, sănătate respiratorie și amigdale, am mai menționat mai devreme, incontinență urinară, în mase celulare crescute pe țesuturi sau organe. Aici citiți dumneavoastră printre rânduri la ce anume se referă, trebuie să respectăm niște reguli de complianță. Producția de colagen, aplicați pe zona de interes.
Sănătatea aparatului reproducător feminin este susținută de folosirea uleiului de copaiba. Eliberează emoții de rușine, vinovăție, regret, ură de sine, insuficient, nedemn, sentimente de înăbușire, rebeliune, invidios. Susține emoții de a fi merituos, conștient de propriul sine, luciditate, iertare, redefinirea sinelui, existența cu scop. Eliberează gânduri cum sunt important doar dacă sunt stresat și obosit. Trebuie să fiu necesar cu forța ca să mă simt important. Nu vreau să renunț la control pentru că nu am eu încredere în Dumnezeu sau univers. Sunt gelos sau geloasă pe oamenii care au, pentru că nu cred că au un secret ce nu îl spun. Trebuie să fiu sărac, bolnav, nefericit pentru a fi important. Toate aceste gânduri poate nu le avem fix în maniera aceasta, dar într-un fel sau altul în subconștient mai circulă, mai intră câteodată, le mai simțim negativitatea și atunci e bine să avem aliați la îndemână. Mai jos sunt notate gânduri care sunt conștient de ce am de făcut și de ce am făcut și mă iert pentru asta, iarăși legătura cu trecutul. E ok să las controlul, să mă las îndrumat, îmi ofer ajutorul direct. Doar când mi se cere aceasta, astfel nu ajut pe nimeni cu nimic și nici pe mine. Din punct de vedere spiritual, susține dezvăluirea a cine ai fost cu adevărat, ce ai făcut până acum în viața ta, conștientizarea tuturor greșelilor tale pentru a te curăța și a merge mai departe pe drumul curat și luminos. Aici, la greșeli, poate nu neapărat greșeli, cât alegeri, gânduri, credințe limitative pe care, datorită dezvoltării personale, le putem echilibra. Afirmație potrivită folosirii acestui ulei: acesta este un nou început pentru mine, curat și plin de iubire. Practic, începem un an nou cu un ulei care ne ajută să pășim în continuare cu optimism, pășim în viață cu optimism. După cum ați văzut și din cele două uleiuri pe care le-am prezentat mai devreme, ele au acțiune largă, nu doar la un anumit sistem sau un anumit simț. Astfel, totodată, și simțul tactil este un simț destul de vast, cu acțiune la nivelul mai multor segmente ale corpului. Astfel, prin afectarea simțului tactil, sunt afectate sistemul tegumentar, sistemul emoțional și limbic, sistemul nervos. Iar aici, în aceste planșe, aveți enumerarea produselor doTERRA care susțin aceste sisteme, astfel încât să vă puteți susține corpul. Aș adăuga la toate acestea o alimentație potrivită, cât mai curată posibil, hidratare optimă, produse de calitate, natură, plimbare, aveți grijă de voi. Sunt lucruri simple sau schimbări simple pe care le putem face în beneficiul nostru, astfel încât să ne îndreptăm spre o variantă mai bună a noastră. Să facem alegeri mai bune pentru noi. Astfel, în felul acesta doar îi putem învăța pe copiii noștri cum să aibă și ei grijă de ei și de generațiile viitoare. N-am să vă citesc exact ce produsele de aici. Prezentarea va fi disponibilă pe grup. Sunt postări speciale cu aceste sisteme pe grupul nostru. Dacă e nevoie, ne dați de știre și atașăm postările la prezentarea aceasta cu detalii pentru fiecare produs în parte. Cam asta am avut eu de povestit pentru astăzi.